Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog de pe canal. Cu voi este Andrei și astăzi facem un nou vlog de pe canal. Astăzi mă aflu într-un tren, după cum se vede, dar nu cred că se vede afară. Așa. O să mergem de la Bacău la Bacău la București. Și așa, și o să mergem de la Bacău la București, o să mergem. 27? Vecinala. Așa, și am revenit, am luat biletele. Să pară așa, sunt 3 bilete, că merg eu, mama și fratele meu. Uitați. Uitați puțin că nu prea se vede. Noi suntem acum suntem în, cum se vede aici, Piatra Neamț. Și ajungem la, ok, aici, facem o oprire la Bacău, dacă se vede bine, și oprim în București Nord, în gara de Nord. Avem aici 3 bilete, da, puțin, 3 bilete. Trebuie să cred că acum se vede mai bine. Da, toți în Bacău, București Neamț. Noi acum am plecat din Piatra Neamț. Așa. O să le punem imediat asupra puțin. Așa. Noi acum așteptăm să plece trenul și da, așteptăm, avem și bagajele aici sus. Suntem pe locul 102. Adică chiar nu știu. Că pentru că aici a plecat un nume sus, să vă arăt. Aici arată, aici sus arată 101 și 108. Cred că 102. Aici sunt pe locul 102 și acolo este locul, habar n-am acum. Habar n-am ce loc sunt. Așa. Și după o să fie 2 vloguri, pentru că o să fie 2 vloguri. Un vlog cam, sau nu știu, cred că aș putea. O să revin în câteva secunde. Trenul o să plece în aproximativ 12 minute. În aproximativ 12 minute și așa, trenul va pleca în aproximativ 12 minute, cam așa, 12 minute. Da, sunt așa, nu știu, mă uit așa pe geam și o să așteptăm și noi în curând, o să revin când o să plece trenul. Am revenit, încă trenul înapoi, dar cred că fac ceva. Pare că am și un pic pe aici în borțită. O să iau o foaie. Apoi să puțin. Am scris ceva greșit. Da, am scris like. Subscribe and like. Am scris like greșit. Acum este mai bine. Like. Numai că capul ăla am făcut ca un A. Perfect. Acum avem această
foiță. Cum vedem, scrie subscribe, like, o să mă totolim. Am totolit-o. Am totolit, acum o să punem fix aici. Dar nu cred că o să punem aici așa. Și cine va găsi acea, sunt pe locul 102 la clasa a doua, locul 102 la clasa a doua și cine va găsi să pună un story pe Instagram să vă comentarii, da? Ok. Și o să revenim când va porni trenul. Nu vreau să întrerup, dar s-a așezat aici o doamnă sau domnișoară, habar n-am, nu știu. Și așa s-a așezat cu două pisici, una albă și una albă cu gri și acum nu știu cum să vă arăt și vă așteptat. Dacă mi iese pisica mea. Sau, uitați, nu cred că se vede prin geam, eu o prin geam, uitați. Fata dacă vizați jucli, nu știu. Nu mă pot. Mamă, dar bă, dați frumoase rău pisicile. Bă, că scos. Perfect. Bă, ăsta e. Ok, le-a pus înapoi în coșcă, o să revenim când chiar va porni trenul. Ok, iar am întrerupt această așteptare, dar nu așteptare că o să apară imediat, dar vreau să vă zic că trenul trebuie să ceasul este ora 11 și 19 minute seara. Da, este întuneric afară. Da, și trenul va porni la 11 și 21 de minute. 11 și 21 de minute și va ajunge la Bacău la ora 12 și 51 de minute. Acum, eu vreau să văd dacă trenul chiar va porni la 11 și 21 de minute. Trenul a plecat din Bacău și acum o să așteptăm puțin, mai este și 19 minute, mai avem 2 minute să vedem dacă chiar plecă. Deci am 2 minute. O să stăm puțin. 2 minute o să stăm. Și chiar că trenul nu cred că pornește la și 21 de minute. Cum ar veni se vede și aici așa. Aici am de degetul aici așa. 11 și 21 de minute. Ok, scuzați. Mai un minut să vedem dacă trenul va porni într-un minut. Nu cred. Deci nu cred că trenul va porni într-un minut. O să ajungem la București, la Gara de Nord, la ora 5 și 27 de minute dimineața. 5 și 27 de minute dimineața. Este și 21 de minute, este ora 11 și 21 de minute și se pare că trenul a pornit. Și ceasul este și 21 de minute și cred că trenul a pornit. Da, bă, a pornit, uitați. Am plecat, uitați. Nu știu dacă se vede, dar am plecat. Se simte ca și cum plecăm în spațiu. Da, deci am plecat. Nu uitați dacă se vede, dar noi am plecat acum. Efectiv am plecat, fraților.
Dar se simte ca și cum mi-ar veni așa. Merge repede și chiar am și o aplicație în telefon să văd cu cât merge gen kilometri. Dacă observați, se și aude, uitați, auziți. S-aude, mamă, uitați ce frumos este aici, bă. Era foarte frumos. Era. Uitați, aici avem și barajul, dar nu prea se vede în realitate, așa cum se vede în realitate. Mama, deci dacă era zi, foarte. Spionăm. Suntem într-o misiune super secretă de a spiona oamenii care dă like la videoclipurile mele. Cred că avem vreo 3000 la oră, undeva pe acolo, 3000, 3500, 3600, 3700. Mamă, 5000 aproape la oră. Nu, glumesc. Cred că mergem cu vreo 50 maxim, nu sunt sigur, 100 la oră, maxim. Profesor de sport au venit și a zis că cine știe ce face noi să arăt, nu se trebuie la mașină sau ceva și nu se știe, că liceul a avut. Pisicile care vi le-am arătat mai devreme se uită în cutul la mine. Deja mă doare capul, dar nu știu ce. Cred că, deci, eu când merg într-o mașină, că când am venit de acasă, până la gara am mers cu taxiul și eu când merg când o mașină, nu contează orice mașină, autobuz, mașină, taxi, cred că așa cu orice mașină merg și dacă are parfum, gen parfum tare, eu nu pot, nu pot și ori stau așa, ceva de așa, ca să nu pot să miros. Deci eu la o mașină nu suport să fie parfum înăuntru. Asta nu suport. Uitați, mi-a crescut și barba. Nu, bă, deci când merg, eu credeam că gen merge așa drept. Nu, dar merge așa, așa. Și mai ales acum, deci dacă se nimerește vreun copil, dar nu este 11 ceas, dacă se nimerește un copil care să pună pietre pe calea ferată, deci tu dai seama cum o să simt, nu o să căde, o să simt așa, ca și cum m-am... Înțelegeți voi, se simte așa, la niște valuri. Da, foarte fain. Și acesta este doar un singur vlog, o să mai revenim cu o să mai revenim cu încă un vlog. Trebuie să dăm biletele la control. Acesta este un vlog și o să mai revenim cu încă un vlog când ajungem la Bacău. În astăzi o să fie 3 vloguri. Un vlog acum de la Piatra Neamț până la Bacău, adică nu chiar până la Bacău, un fel, da? Și după o să revenim cu încă un vlog când plecăm de la Bacău spre București și încă un vlog când ajungem în București. Înțelegeți? Și acolo așa o să plecăm și cam atât. Și o să încheiem videoclipul undeva în fața casei, unde o să ajungem noi la București. Cu voi a fost Andrei, nu uitați să dați like, subscribe și să dați un comentariu în caz de va găsi cineva hârtiuța și cam atât cu voi a fost Andrei.